Ne cunoaștem din vedere câte clipe efemere, niciodată în drumul lor nu și-au oprit mersul sigur și grăbit. Bună seara! Vai, ce bine pare când vă văd, că ne reîntâlnim. Corina? Da! Ești Corina? Aici sunt, bună seara, Carmencita! Oh, te pup, Corina! Îmi pare bine că sunt în emisiunea ta. Și mie! Și pe dumneavoastră vă pup! Vă pup! Și eu vă pup! Pe toată lumea vă pup! Dar tu cine ești, dragă? Clownul Buflei. Aha! Da. Am înțeles că tu ești o... Păi dacă tu ești cu rețetele, am venit aici să aflu din rețetele tale ca să mă mai îngraș un piculeț. Ar trebui să mai pui puțină o sânză, dragă Arlechinule. Dar eu mă mișc într-un fel și acolo în cadru mă arată altfel. Da, pentru că are puțină întârziere cadru. Așa. În orice caz, Carmencita, dragă, bună seara. Bună seara. Bună seara, bună seara. Grea meseria asta, doamnelor și domnilor. Eu vă spun, bine v-am regăsit. Și așa, după cum știați și dumneavoastră și ați bănuit, invitata noastră de astăzi este o mare vedetă a genului, este actor păpușar, doamna Brândușa Zaița Silvestru, care îi spun bună seara, Zaița. Bună și îți mulțumesc seara. că ai acceptat să vii împreună cu o parte din multele tale personaje la emisiunea noastră. Mi-a făcut mare bucurie că m-ai invitat. Acum trebuie să spun că am fost o mare vedetă. Acum sunt pe lângă teatru, fiind la pensie, am rămas numai colaboratoare. Dar cea mai mare bucurie a mea este că sunt profesor la Academia de Teatru și Film, secția actori păpuși, și am niște studenți minunați cu care face mare plăcere să lucrez, și mai ales când unii sunt și foarte talentați, bucuria este deplină. Cred că îți face o plăcere extraordinară să vezi că studenții tăi nu numai că învață de la tine, dar vin cu imaginația, cu fantezia, cu umorul lor și dau viață unor, practic, unor bucățele de cârpă, lână și câteva bețișoare. E foarte drăguță treaba asta. La început e mai greu cu fantezia, dar pe parcurs se dezvoltă imaginația, se dezvoltă mobilitatea mâinii, mobilitatea corpului, mobilitatea spirituală. Asta e. Da. Și efectiv cu unii începem chiar educația care poate ar fi trebuit să o primească în școală și acasă. Anume? Adică trebuie să înveți cum să se comporte, cât să fie de civilizat, să zică bună ziua sau să nu zică bună ziua, să nu plece din clasă fără să ceară voie. Se mai întâmplă că copii sunt abia au terminat școala. Și intră într-un cadru universitar în care sigur pretențiile sunt diferite. Sigur că da, care întâi înhibă, după aceea le dă așa o stare euforică. Dar oricum e foarte... îți face o mare plăcere și o mare bucurie munca asta. Mi se pare foarte interesant pentru o serie de tineri sau chiar de actori care se gândesc la o meserie legată de scenă. Asta este o meserie foarte specială. Cu siguranță nu ajunge numai să fii capabil să mânuiești o păpușie, nu așa cum încerc eu acum, pentru că, de exemplu, e foarte amuzant să încerci să te scarpini a neștiință cu păpușa, dar fără să strici păpușa, și mai ales lâna asta care e o melană, de fapt, de împletit. Da, să știi că păpușa e făcută de mine. Serios? Da, nu prea am eu talent scenografic, dar uneori am fost nevoită. Și știi când, mai ales când aveam serialele cu păpuși la televiziune, dar asta a fost în tinerețea mea. Și atunci am fost nevoită să fac de la
o zi la alta sau să modific structura păpușii chiar pe loc. Și am învățat. Eu ți-aș sugera să-l ținem pe Arlechin în brațe. Da. Așa, pentru că să nu se simtă singurel. Spune-mi, pentru un actor care poate nu s-a gândit din primele săptămâni, primele luni din primii ani de studenție, poate nu s-a gândit că va face o carieră în care el personal nu va fi niciodată, sau foarte rar, în fața micilor și respectiv marilor spectatori, ci va fi întrucâtva în spatele păpușilor. Nu, asta e o modalitate care acum și-o găsește fiecare interpret, fiecare actor păpușar. Adică dacă până în urmă cu vreo 10 ani, într-adevăr, totul era numai în spatele paravanului, s-a trecut și în fața paravanului, adică actorul păpușar cu păpușa alături de el și în care știința și talentul păpușarului trebuie să-l lase păpușa în prim plan. El, chiar dacă e prezent, pentru copii, pentru spectatori, pentru adulți, el să nu existe. Adică dedublarea trebuie să fie atât de bună, atât de puternică, încât eu dacă sunt cu ăsta, chiar dacă sunt acum aici, eu nu exist. Eu sunt aici, eu, Buffy. Așa, și dacă vreau fac, uite, așa, și fac și așa, și așa, și așa, Măi, dar ce șmecherești tu! Da, da, să știi că eu sunt în premieră. De ce? M-am născut astăzi. N-am mai fost până acum pe nicio scenă. Dar văd că n-ai emoții. Ei, ba, da, nu arăt. Da, vai de bine. Da, nu arăt, mă prefac că sunt viteaz. E grea viața, într-adevăr. În schimb, să știi că știu foarte multă politică. Aoleu. Da, știu să păcălesc exact ca politicienii. Aoleu, și aud atâtea comentarii la televizor, că mă apucă durerea de cap. Ce să facem? Da, într-adevăr, e o perioadă cam complicată pentru noi. Păpușile. Hai să zicem și așa, dar mai ales pentru noi, pentru voi, oamenii. Aha. E greu, nu? E destul de greu, da. E greu, da, în sfârșit. Nu asta e treaba noastră aici. Dar ai primit un spațiu locativ, dragă Arlechinule? Într-o valiză. Și știi că eram așa de înghesuită acolo că mi-a sărit și nasul din loc. Da, se vede, dar e foarte mi l-a cusut brândușa înainte de a pleca încoace, dar nu mi l-a cusut bine. Nu-i nimica. Spune, roagă să ți-l lase așa mai mobil. Așa e frumos. El las, mă să nu-i zboare. Cred că asta este o artă a căror granițe e imposibil de definit, pentru că la orice vârstă te retrezești copil, băiat, fetiță, dispare orice fel de apartenență la pantalonaș, la culoare albastru sau roz, la orice fel de graniță este împinsă, probabil undeva la limita Da, să știi că infinitului. farmecul păpușa și-l împrăștie nu numai asupra copilului, și asupra adulților care uneori sunt fascinați de ce poate să facă o păpușă și faptul că vorbește, că se mișcă, că gândește, îl prinde atât de mult încât efectiv vine cu inima deschisă către păpușă. Cum te-ai gândit să devii păpușar în loc de actriță? De Din ce o actriță? întâmplare, Da, Corina. cum? Din întâmplare. Eram încă elevă și mergeam la căminele astea culturale și jucam în piese de teatru. Și a venit un băiat care lucra la Țăndărică și a zis: mă, copii, să știți că se țin multe concursuri la toate teatrele, la ansambluri, așa, hai să concurăm și noi să vedem care intră în mai multe locuri.
Brândușa, am să te întrerup puțin. Da, te Sigur rog. că noi, când avem câte un invitat special, luăm mai puține telefoane, dar e o doamnă care vrea să-ți spună câteva cuvinte, s-ar putea să fie o surpriză plăcută pentru amândouă. Așa încât ai să mă că te întrerup. Bună ziua! Bună ziua! Alo? Da, bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, doamna Corina! Bună ziua! Vă felicit pentru emisiunea dumneavoastră. Trebuie să o felicităm pe invitata mea. Pe invitata noastră o iubesc din tot sufletul. O admir de mică, de când eram eu mică de tot. Brândușa sunt Lizica. Lizica. Te sărut, Lizica, o să-ți povestesc. Brândușa, dacă mai vedeți, știi cum tremur? De câte ori te văd, mi-aduc aminte de copilăria mea. Așa. Și mereu îi povestesc băiatului meu de tine. De Gulliver în țara păpușilor. Da. Și așa mă bucur când te văd, exact ca un copil, cu toate că acum am aproape 40 de ani. Mulți înainte. Ai copii? Mulțumesc. Am un băiețel de 15 ani aproape. Nu se mai joacă cu păpuși de astea. Da, cred că nu o să mai fie de la împăiate, o să fie vii peste câțiva ani. Să-ți trăiască, să fii sănătoasă și mă bucur mult, îți mulțumesc că nu m-ai Îți uitat. mulțumesc mult de tot și eu te sărut și îți doresc numai bine și sănătate multă. Și ție și familiei tale la fel. Numai bine. Mulțumesc! Să te ajute Vă sărut Dumnezeu. pe doamna Corina și pe tine încă o dată. Mulțumesc foarte mult. Vă îmbrățișez pe amândouă. Sănătate Și multă. noi, și noi la fel. Vai, asta mi-aduce mult. aminte extraordinar. Jucam Gulliver în țara păpușilor și eu jucam și pe viu și cu păpuși și tot timpul fugeam în scenă, în fața scenii. Eram tânără, eram subțire, purtam codițe și Lizica s-a îndrăgostit de mine și în fiecare duminică, că doar asta se programa, că era cerința spectatorilor acest spectacol. Dar eu vreau să spun că eu, când eram mică, iartă-mă că te întrerup, mama poate să confirme că trăiește, e sănătoasă, bine mersi. Eu vroiam să mă mărit cu Gulliver din cauza spectacolelor voastre. Între noi nu e așa o diferență mare, dar eu veneam cu mama la teatru și eu vroiam să mă mărit cu Gulliver. Eram Dar hotărâtă. Lizica a venit și la un moment dat am numărat 35 de spectacole și l-am întrebat pe bunic, dar nu vă plictisiți? Zice, cum, doamnă, mă distrez și eu ca și ea. Și mai venea Ionuț, un băiețel, și amândoi năvăleau în cabină în pauză și nu puteam să fac nicio mișcare, nici să mă șterg de transpirație, nici să mă machiez. Eram prizoniera acestor doi copii, exact ca de la Vrancea. Exact. Dar vorbeai despre începuturile pasiunii, vocației tale pentru această Și am dat profesie. examen peste tot cu toată grupa noastră de vreo 12 tineri și trebuie să spun că am ajuns și la Țăndărică. La Țăndărică m-a impresionat comisia. Erau mari somități, Marieta Sadova, Sica Alexandrescu, Margareta Niculescu, Miron Niculescu, adică oameni pe care îi știam de pe afișe, din creațiile lor pe scenă și ca regizori și ca actori. Și am luat 3 concursul la Țăndărică. Și a venit Margareta și a zis, acum voi trebuie să veniți o lună de zile să faceți curs de mânuire. Zic, nu mai vin. Zice, nu se poate, dragă, da, ce nu ești în vacanță, ești la școală, da, ești elevă? Sunt elevă. Și zic, și pleci undeva? Nu plec. Dar ce faci? Păi joc teatru la Casa de Cultură. Nu, vii la curs. Și am venit, am făcut o lună de zile curs, după care iar s-a dat un concurs pentru acest curs. Erau, de fapt, toți care au devenit mari scenografi ai Teatrului de Păpuși, mari regizori și directori de teatre. Dar eu vroiau atunci să rămână în București. Și era un singur post. Și ăla l-am ocupat eu până la urmă. Așa a fost norocul meu. N-am vrut să mă angajez.
am stat numai cu colaborare, cu contract. După aia am avut, cum se întâmplă în toate familiile, tata a fost arestat, politic, a fost avocat și a fost și primar la Botoșani și în timpul comuniștilor l-au înhățat și a stat 8 ani și jumătate. Da. Și atunci ai avut nevoie de o slujbă. nu mai avea cine să țină familia. Sigur. Și m-am angajat la Țandărică, dar a început să-mi și placă foarte tare. Și știi, eu nu prea m-am jucat cu păpuși în copilăria mea, mai mult mă băteam cu băieții, mergeam cu băieții. Asta e culmea. Da, nu eram cu păpușile. Dar pentru că solicitau inventivitate, am început să fiu pasionată și atunci au început să mă preocupe. Da. Și ai prins dragoste și am prins dragoste. Și ți-ai descoperit practic o vocație care nu te-a care părăsit. mi-a plăcut și am iubit și nu-mi pare rău și nu mi-a părut rău niciodată că am făcut meseria asta. Ai bine dispus atâtea generații de copii și de adulți. Da. Avem încă un telefon. Alo, bună ziua! Alo? Da, bună ziua! Sărut mâna, doamna Corina. Sărut mâna, doamna Brândușa. Bună seara! Vă sărut mâinile în semn de respect, în semn de considerație. Vă amintesc că odată cândva mai în urmă am participat la mai multe spectacole unde și dumneavoastră și soțul dumneavoastră, pentru care aș vrea să las o lacrimă acum târzie, cu 15 ani mai devreme decât doamna Corina, m-am născut într-un sat lângă Brăila. În ziua aceea fără nume, când gheața s-a spart, în casa mea părintească era Grigore Chiazim, care era singurul bărbat prezent la clipa aceea și parcă am auzit cum se cânta zi lăutare într-o clipă de sinceritate. Domnule, sunteți mare! De atunci și ieri și azi și mâine voi spune vino iubire înapoi. Cum vă numiți, domnule? Și adu-mi o clipă de sinceritate. Am să încerc. Cum vă numiți? Mă cheamă Topal Constantin. Sunteți poet? A folosit o parte din titlurile cântecelor mele de muzică ușoară. Mi-am dat seama. De la în ziua aceea fără nume a regretatului Radu Șerban până la... Și sunt singurul purtător al titlului de prieten al romanței, cu diplomă înmânată chiar de maestra Ioana Radu la Târgoviște în 22 noiembrie 1982. Am încercat de atunci să nu mă enervez. Asta e tot un cântec de-al meu, da? Dar inima mea nu a fost de piatră și iată a venit o clipă pe 15 aprilie 2000, când am făcut un infarct. De atunci, doctorul, coincidență de nume, Liviu Chiriac, copilul unui bun prieten de-al meu, m-a salvat și mi-a recomandat să nu mai pun totul la inimă și, drept medicament, să pun o bandă în care să-mi cânte muzică care să mă facă să las o lacrimă de bucurie sau de nostalgie. Și de atunci pun într-una magnetofonul să-mi spună povestea unei scrisori și lăcrimez ca balsam pentru inima mea. Dar ce colecție aveți, domnul Topal! Noi vă mulțumim foarte mult pentru telefon. Din păcate trebuie să luăm o pauză publicitară care este necruțătoare. Doamna Corina, am să o rog pe Ioana, am să rog pe Ioana să ia numărul dumneavoastră de telefon. Spuneți, vă rog. Aș vrea să vă rog, țin foarte mult să vă întâlnesc, să vă sărut mâna, așa cum v-am sărutat-o în ziua de 21 decembrie
1977, când și eu și dumneavoastră participam la un spectacol în sala Palatului și Culturii Da. din București, alături de bunul meu prieten Ion Cristoreanu. Da. Din păcate, noi trebuie să... Și să vă spun, să vorbesc ceva cu dumneavoastră despre paternitatea romanței, despre frumusețea acestui cântec românesc de suflet. Mulțumim foarte mult, domnul Topal. O să luăm noi legătura. Sunt presată de timp să iau o pauză publicitară. Îmi pare foarte rău că trebuie să vă întrerup. Noi vă mulțumim frumos pentru telefon. Mulțumim și vă spun Și la ne revedem revedere. după o pauză publicitară. Dragă Corina, pentru că domnul Topală mi-a adus aminte, eu am venit de acasă cu o carte pregătită pentru tine, scrisă de Petre Bocor, regizor, Bun prieten și humorist. coleg cu mine. Da, nu, poate tu știi, dar Sigur, lumea sigur, nu cred că sigur, știe. sigur. Despre bărbatul meu, despre Valentin Silvestru. Și ți-am adus-o pentru că știu că te-a iubit foarte mult, te-a apreciat foarte mult. Și Spune-mi. ți-a apreciat umorul fin, spiritul sarcastic. Voi ați lucrat în 2-3 emisiuni de humor la Antena 1, la TVR1. Exact. Și a rămas cu o impresie extraordinară despre tine. Ce să-ți spun, este regretabil că maestru Valentin Silvestru s-a prăpădit într-un accident rutier atât de stupid. Un taxi a dat peste dânsul și în cât timp s-a stins? În câteva ore, într-o zi, în 2 zile, nici atât. Ce? În cât timp a murit? Da, în Nu, câteva ore. Eu știu că a fost la 9:20 accidentul și la 3 dimineața era deja... Da. Eu nu eram în țară. Dar Permitem să amintesc telespectatorilor că maestru Valentin Silvestru a fost unul dintre marii oameni de cultură și unul dintre cei mai fini și mai remarcabili critici de teatru, un mare om de cultură, ziarist la România Literară, președinte al Asociației Umoriștilor, care am înțeles că atunci când dânsul a trecut în neființă a început să se destrame, președintele Uniunii Internaționale al Criticilor de Teatru și, bineînțeles, colaborator permanent al celor mai importante sau mai neimportante reviste teatrale. Și chiar mă întreb care mai este soarta criticilor de teatru, pentru că un critic de teatru, ca orice critic de artă, ar trebui să aibă o anumită dimensiune morală pentru a fi capabil să judece cu obiectivitate aspectele pozitive și aspectele mai puțin pozitive ale unei reprezentări de artă. Din păcate, noi am pierdut la 70 și ceva de ani pe unul dintre cei care ar fi putut încă 10 ani de acum înainte să dea lecții de ceea ce înseamnă să fii om de cultură pentru a putea să fii un critic de teatru. Și noi, cei care facem parte, în suflet în orice caz vom face întotdeauna parte din marea familie a artiștilor scenei, îl regretăm fără niciun fel de ezitare și ne bucurăm, Brândușa, că suntem prieteni cu tine. știi, partea tristă, cea mai tristă, este că el are foarte multe cărți încă nepublicate și imediat după ce săracul s-a prăpădit, am fost solicitată și am dus volumul 2 și 3 din jurnalul unui critic teatral, dar de când am predat manuscrisul n-am mai putut găsi pe nimeni din redacție și găsisem și sponsor care să ajute la publicarea celorlalte volume, dar nu s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat și, în schimb, am alte bucurii. Un prieten de suflet al soțului meu are niște băieți foarte talentați, sculptori. Și am fost și am văzut recent, să zicem, macheta în lut. Bustul va fi în bronz, turnat în bronz. Și unde va fi expus?
Era vorba la Vaslui, dar Vasluiul văd că s-a așternut așa o ceață, o liniște neliniștitoare. Da, da, da. O să încerc să recontactez, poate că n-au știut că prinde viață totuși Acest proiect. Și cine îl finanțează proiectul? Este prietenul de suflet din Iași, Ion Muscalu, și tânărul sculptor este Liviu Muscalu. El a absolvit acum 2-3 ani și să știi că numai după fotografii, cred că l-a văzut pe soțul meu odată când avea vreo 14 ani și încă o dată când a intrat în anul întâi la facultate, la sculptură. Da. Și am rămas chiar foarte impresionată pentru că a prins spiritualitatea sufletească a chipului soțului meu. E foarte interesant că tinerii care sunt hăruiți de Dumnezeu cu talente deosebite văd în spațiu și mai ales atât cât pot eu să-mi dau seama din aceste două fotografii color, reușesc să vadă, pentru cei care l-au cunoscut pe maestru Silvestru, pentru cei care au cunoscut o persoană în viață, reușesc să vadă, să prindă aerul și atmosfera unui om. E foarte bine făcut. Avem două mesaje, de altfel fac parte din întrebările pe care vreau și eu să îi le pun invitatei mele. O bunicuță are un nepoțel de 2 ani și vrea să-l ducă la teatru de păpuși. Până aici e bine. Dar dânsa a cumpărat un teatru de păpuși în miniatură și vrea să îi spui unde se poate învăța teatru de păpuși. Bun, la 2 ani este mult prea devreme, dar sigur, iată un lucru extraordinar. Vrea să învețe, ca să-l învețe pe cel mic. Fii cu minte. Abia astăzi mi-am adus și cățelul, pentru că invitata mea are un număr cu o pisică de pluș și vreau să văd dacă... Să vedem reacția. Să vedem reacția, da. Deci unde ar putea să învețe? Numai dacă merge pe la Teatru Țăndărică, când își reiau stagiunea și roagă pe unul din actori. Înainte știți că era muncă voluntară și puteau să vină la teatru sau mergeam în școli, în grădinițe, învățam pe copii, învățam cadrele didactice. Am înțeles că acum, după Revoluție, Facultatea de Teatru are o secție, dar pentru tineri de peste 18 ani. O invit cu plăcere la Academia de Teatru, la etajul 2, dar asta abia după 15 octombrie, da? Să vină la mine și atunci eu o să rog pe una din studentele mele mai bune să-i arate și să o ajute să învețe dânsa. Pe copil e prea devreme. Mai avem un mesaj, doamna Ecaterina Mateescu ar vrea să joace sau să facă, uite aici nu înțeleg scrisul, un teatru de păpuși în Franța. Doamna este rezident în Franța. Nu, ar vrea să facă, deci Ioana, cred că ai scris că doamna vrea să facă un teatru de păpuși în Franța. Bun, e în regulă, deci doamna este rezident francez. Cum trebuie să procedeze? Probabil că în primul rând trebuie să aibă o căruță de bani sau un sediu. După aia trebuie să aibă decoruri? Sediu, să știi că se face foarte ușor și într-un hangar, într-un garaj, se pot amenaja, dar depinde ce fonduri are dânsa. Vrei să iei legătura cu dânsa, că avem telefonul dânsii? Da, după emisiune. Nu-i așa? Doamna Mateescu. Și numărul meu. Da, doamna, nu aici la emisiune, doamna Mateescu, invitata mea, are să vă sune personal. După emisiune e o discuție mai lungă, iar dumneavoastră, după cum ne lăsați mesajul, sunteți o persoană care aveți proiecte de largă respirație și anvergură, așa încât am să predau numele și numărul dumneavoastră de telefon invitatei mele. N-aveți nicio grijă că dânsa, cu toată drăgălășenia de care e în stare, are să vă... foarte interesată, am și foști studenți în Franța care se realizează în păpușerie și atunci o să vă dau un număr de telefon, adresă, o să puteți lua legătura și cu ei, pentru că să formați o trupă nu e chiar foarte ușor și ca să nu o luați de la capăt chiar cu neinițiați. Exact.
Da. Cred că asta vrea dânsa, să aibă mai multe informații, deci invitata mea are să vă dea un telefon. Să profităm de ocazie că e cățelul meu aici în decor. Sigur. Am să rog regia de emisie să pregătească banda. Marius, dragă, fii drăguț. În timp ce invitata mea își pregătește un pisoi. Jackie? Avem un pisoi, băiețel. Unde e pisica? Unde e pisica? Ia să vedem, unde e pisica? Să nu se strice. A înțeles el că nu e serioasă discuție. Nu e hotărât. Bun, am să vă rog să dați banda atunci, ca să vedem ce o să facă pisicuța. Are un nume, pisicuța? Nu. Nu mă cheamă niciun fel, pisoiul? Pisoiul Miorlau. Pisoiul Miorlau. Miau, am să vă rog banda. Cățelul meu este profund disprețuitor la Am pisica văzut. ta. Am crezut că se repede, că latră. Bravo! Mulțumesc pentru ideea de a-l aduce pe Jackie. Sigur că da, pe când am auzit că vii cu pisica, Era câtă spontaneitate. să știi că dacă nu-l opream, risca să încurce ațele. O smotocea, într-adevăr, e o meserie extraordinară, dar tu, printre altele, o să ne mai spui, am înțeles că ai pregătit pentru mine un text. Dacă aș avea invitați ca tine în fiecare zi, chiar
Destinde și astăzi am avut o zi foarte grea și îți mulțumesc, Brândușa, că după ce ai venit pe gratis și cu 3 păpuși, mă mai și distrezi. Ei, da! Și să știi că eu sunt un spectator foarte bun, am Tu rămas ești un copil spectator mare. bun. Să vedem ce or să zică telespectatorii. Eu sper că s-au bine dispus și dânsii. Da. Da, să nu le zboare. Bunul nostru ventilator, prietenul nostru cel de fiecare zi. Aha, Carmencita, dragă, ce mai faci? Vreau să spun o fabulă Aha, microscopică. aha. Când pleca odată la război un om, i-a strigat o cioară dintr-un vârf de pom: "Du-te la bătaie! Pentru țară mori! Și-ți va da nevasta un copil de flori!" Ei, omul, auzind acestea, n-a mai vrut să plece. Deci, a fost la urmă, fiindcă a dezertat, condamnat la moarte și decapitat. Morala: cine crede tot ce-i spui este vai de capul lui. Mua! Bravo! Mersi, mersi, mersi. Și cred că avem și un telefon căruia mulțumim că așteaptă deja de câteva minute pe linie. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, doamnă! Nicio problemă, Corina, sunt Rodica Elena Lupu, vă pup pe amândouă. Te pup, Rodica! Și vreau să spun ce s-a întâmplat când Niorlau dansa și Jackie era lângă el. Lady avea lăbuța stângă pe Niorlau. Lady e pisica și pe doamnei. capul lui Jackie lăbuța dreaptă. Aha! Amândouă, știi? Dădea cu lăbuța pe ecranul de la televizor. Pe ecranul de la televizor. Vai, ce drăguț! Și asta m-a determinat să sun. Mă bucur foarte mult că ți-am distrat până și pisica, Rodica. Da, poate că se va înțelege cu Jackie odată în studio. M-aș îndoi, eu zic să nu riscăm. Nu, doar zic că și acasă n-am riscat. Exact. Îți Bine, mulțumesc vă foarte mult pentru telefon, Rodica. Mulțumesc foarte mult. Noi avem o întrebare și un mesaj în același timp de la doamna Maria Oancea pentru invitata mea. Doamna Oancea te întreabă, te lasă bea o gură de apă, dacă ai fost elevă la liceul ortodox. Nu. Ba da. În primii ani de liceu, da, am fost. Ai fost. Da. Deci înseamnă că e o doamnă care probabil a fost colegă cu tine. Mă fi fost colegă. Mă bucur Doamna foarte Maria mult. Oancea, sigur, Da, au trecut da, atâția da. ani. Și cu Constanța Câmpeanu am fost colege. Tot la liceu ortodox. Chiar Și în acum clasă. sunteți colege Și de acum profesorat? suntem profesoare la facultate amândouă. Ea la Așa. canto și eu la păpuși. Așa. Da. Mai avem doar 10 minute, din păcate, de emisie și sper ca această emisiune să vă fi fost nu numai agreabilă, dar ne pregătim de un sfârșit de săptămână pe care vi-l dorim plăcut. Nu prea cald, nu prea frig, nu prea ploios, nu prea însorit. Un sfârșit de săptămână care pregătește una dintre cele mai frumoase sărbători de peste an, sărbătoarea de marți, pentru care și noi ne pregătim, să sperăm că Dar să țineți-ne știi că în cu mine. Moldova nu se sărbătorește Sfânta Maria onomastică acum. Nu, bineînțeles, se sărbătorește Eu pe 8 spun septembrie. asta pentru că sunt și Maria. Ai Sunt Mărioara văzut. Brândușa. Ești Marioara Brândușa, Da. atunci îmi fac un semn și am să te pomenesc în septembrie, dacă o să fim sănătoși până Da. atunci, pe 8 septembrie te sărbătorești. Exact. Am înțeles. Pentru Sigur. mai adormirea Maicii Exact. Domnului dar să știi că în multe zone acum se face onomastica. În Muntenia, în Argeș, acum se sărbătorește. în Și eu știu Oltenia. Marii care se sărbătoresc acum duminică, de exemplu. Da. E cum din moși strămoși, știi? Da, și Da. probabil cum dorește fiecare. În orice caz, deși noi mai avem câteva minute și putem să discutăm, vreau să-ți mulțumesc de pe acum pentru deosebita plăcere pe care mi-ai făcut-o, în primul rând, să te revăd. Eu Cred că nu te-am mulțumesc că m-ai revăzut de un invitat. an și ceva. Spune-mi dacă ar fi să dai un sfat nu la unul din studenții tăi, cu care sigur că ai relații mai apropiate ca profesor,
dar la un tânăr care se gândește, poate la un 13-14 ani, se gândește să-și caute o meserie în viață, i-ai recomanda această meserie de actor păpușar? Dacă are mult talent, da. Știi de ce? Pentru Ce fel de că talent îi trebuie? De actor? De actor, De actor, în primul rând. Și pe urmă îi trebuie să aibă inventivitate, fantezie, forță fizică, pentru că meseria asta e foarte solicitantă. Stai ore în șir, în repetiții la păpușile astea, de fapt se mânuiesc de la umăr în capului sus. în sus, de la umăr încolo, și atunci mâna de aici. Și la marionetă, din potrivă, ești aplecat. Deci, oricum, coloana primește o sarcină, ori să facă un S, așa, ori Un S invers, culcat, da. Deci e vorba de forță fizică? Da, mai ales talent. Dacă are ritm și talent, nu are nici o problemă, pentru că s-au format echipe mici de câte 2-3 absolvenți de-ai mei, merg în grădinițe, merg în școli. Și dau niște mini-spectacole, nu? Dau spectacole de câte o oră. Și au făcut repertorii, așa, foarte, cu multe piese, cu păpuși diferite. Deci, ce viitor crezi că are acest asta e viitorul. gen teatral? Asta e viitorul. Teatru, sigur că va exista, și mai ales Sândărică, ar fi o crimă să se desfințeze sau să vină o lege. Sigur că banii ăștia joacă un rol îngrozitor în dezvoltarea artei și în menținerea ei. Dar totuși sunt niște vârfuri teatrale care merită să fie menținute cu orice risc. Bineînțeles. La început, când noi am făcut foarte multe turnee în lume și toți erau impresionați de echipa mare, de omogenitatea echipei, de modul foarte artistic de interpretare al spectacolelor și mai ales grandoarea montărilor. Acum însă am ajuns și noi, exact cum vedeam acolo, trupe mici, care mai ales se desfășurau în cadru familial, dar își câștigau existența. Și nu era singura meserie, ori erau educatori, ori medici, ori chiar arhitecți, și în timpul liber aveau acest hobby, dar în același timp un hobby care să producă și bani. Și unele dintre aceste mici echipe erau chiar foarte interesante și așa, marele Yves Joly din Franța, pe urmă... Spune-mi, iartă-mă că te întrerup, mă gândeam acum când vorbeai de echipe mobile pentru cunoscătorii de diferite genuri de teatru modern, probabil că noțiunea de teatru negru, nu, o secundă să vezi unde vreau să ajung, noțiunea de teatru negru, așa cum a fost el, de exemplu, înființat de marele animator de teatru ceh, domnul Fialka, la Praga, cunoscut de noi, cei care am fost studenți la teatru și de toți iubitorii de teatru de orice fel din lume, era un teatru care îmbina măestria păpușilor, deci teatru negru însemna așa, ceea ce înseamnă pentru cei cunoscătorii de televiziune chroma key-ul. Va să zic că pe o suprafață, chroma key este o suprafață albastră pe una albastră și atunci nu mai iese în evidență decât o culoare contrastantă, alb, verde, negru, De mov. fapt, teatru negru e camera neagră. E camera neagră, merge pe principiul camerei fotografice. Am văzut în urmă festivaluri și frânturi din festivalurile de păpuși internaționale, unde deja artiști extrem de talentați și plini de inventivitate, probabil ajutați și de maestri păpușari mai vechi, au început să-și folosească deja părți ale corpului, genunchi, coate, umeri, o parte din propria lor fizionomie pentru a putea să dea viață. L-ai văzut vreodată pe Philippe Chanty? Cred că da, dar nu sunt foarte sigur. A fost și în turneu, s-au jucat niște spectacole aici la Bulandra în anii trecuți.
Eu l-am cunoscut întâi în Franța, pe urmă la festivalurile internaționale. Știi ce vreau să spun, aici. Brândușa dragă? Da. Vreau să spun că pentru un tânăr actor care se gândește, avem câteva mesaje, pentru un tânăr actor care se gândește că teatrul ca și miraj al comunicării individului cu nu numai cu spectatorii, cu toți spectatorii prin intermediul unui personaj, poate fi învins prin jocul cu păpușa. Și ar putea să fie o idee probabil pentru un tânăr S-au cu făcut talent și filme. S-au făcut și filme. Hai să vedem ce Au făcut americanii. ce mesaje mai avem. Doamna Rodica Barbu, invitata noastră de alaltăieri, care a avut un succes extraordinar la foarte mulți telespectatori. Emisiunea de azi ne-a făcut o mare bucurie și de fapt în orice om este un suflet de copil. Până la bătrânețe, Rodica. E adevărat, doamnă. Doamna Argentina, mulțumesc pentru o oră, am fost iar copil. Și noi. Paula, felicitări doamnei Brândușa, mi-a amintit de copilărie. Vă mulțumesc foarte mult, doamnelor, pentru aceste mesaje și de altfel îi mulțumim și domnului Topal și tuturor celorlalte doamne și domni care ne-au scris. Am să îți dau imediat telefonul. Am să-ți dau și telefonul și doamnei care s-a iscălit o bunicuță. Da, păi... Și doamnei Caterina Matescu, rezident francez, care dorește să facă un teatru. Eu îți mulțumesc frumos pentru această carte. Probabil că te vei Din gândi... păcate s-a mai pierdut zilele acestea iar un mare cronicar teatral, Victor Parhon. Da, Da. care mi-a fost coleg mie. Și făcea parte din Elevii maestrului, cred elevii că lui nu, Valentin, dar avea o personalitate deosebită și el și foarte profund. Și... Acum îmi dau seama că am vrut să te întreb cum l-ai cunoscut pe maestru, pentru că povestea căsătoriei invitatei mele cu maestru Valentin Silvestru, care a durat 40 de ani căsătoria, este atât de dulce și atât de frumoasă, dar eu sper că ai să-mi faci plăcerea, după ce treci prin perioada următoare de viață, ai să treci cu bine prin ea, eu nu mă îndoiesc. Să dea Dumnezeu la toată lumea. Ai să vin din nou poate într-o zi și ai să-mi faci plăcerea să vorbim despre alte lucruri și ai să-mi aduci aminte Despre rețete de bucătărie. Vă mulțumesc pentru atenție, doamnelor. Nu uitați, ne vom reîntâlni mâine cu prietena și colega mea, actriță, prima actriță și prim solistă a teatrului de revistă din București, doamna Cristina Stamate. O să mulțumesc invitatei mele pentru amabilitatea de a mă fi lăsat să mă joc și eu cu o păpușe și pentru că așa a început emisiunea noastră. Eu am să încerc să mai maltratez o dată pe Carmencita pentru a vă spune La revedere și altă dată, cu sănătate și cu bucurie. ai, ce mă fac. La revedere, doamnelor. La revedere, Brândușa. La revedere, Corina. Să te văd sănătoasă. Tita. Și Arlechinul nu spune nimic? La revedere, La revedere. cu plăcere. Ai făcut și drag, aici te-a tras ventilatorul? Pa! Pa! Bine!